treaba. Ce prințese! Bună seara, bine ați venit la România au talent. Bună seara! Cine sunteți voi? Ne numim Glamour. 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 Și pe numele vostru mic? Iulia. Irina. Natalia. Chloe. Wow! Ce frumos! Sunteți creatoare de modă? Nu. Sunteți contabile? Nu. Dar ce sunteți voi de meserie? Sunt cântărețe. Ah, scuze. Cine este liderul trupei? Cine este... Nu. Da, foarte... Suntem toate colege. Am înțeles. Cine compune textele? Nu e treaba noastră! Bun. Cine v-a făcut ținutele? Mamele. Mamele de peșeni. Ah, bun. Mamă, ce bine a fost Acum, Asta a fost tare! atenție la mine. Asta a fost top! Glamour, facem în felul următor. Eu vă pun o întrebare și voi arătați cu degetul înspre cine... Da? Da, bun. Fără să ziceți. Care este cea mai amuzantă dintre voi? Bun. Care este cea mai încăpățânată dintre voi? Care este cea mai timidă dintre voi? Care face cele mai multe năzdrăvenii? Mamă, și aici apărea cea mai cu minte. Da. Care dintre voi mănâncă tot din farfurie? Voi vă certați vreodată? Nu. Deloc? Deloc. Nu. Sunteți pregătite? Da! Câte emoții aveți pe o scară de la 1 la 10? Niciuna! Perfect! Atunci să-i dăm drumul! Mult succes! Mulțumim! Mamă, cât de dulci sunt! But you're a boy, make a big noise, playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place. We will rock you. Everybody! Yeah! We will rock you. But you're a young man, hard man, something in the street, gonna take on the world someday. Got blood on your face, you big disgrace, waving your banner all over the place. We will rock you. Sing it. We will rock you. But you're an old man, poor man, bleeding with your eyes, gonna make you stompy someday. You got mud on your face, you big disgrace, somebody better put you back into your place. We will rock you. We will rock you. Ce frumușele sunt, mă, toate. Everybody again! I love rock and roll, so put another dime in a jukebox, baby. I love rock and roll, so come and take your time and dance with me. Cât? I saw him dancing there by the record machine. I knew he must have been about 17.
E foarte bine, nu bine. Claimer! Să știți că ați fost foarte bine. Mulțumim. Se vede că vă Mulțumim. înțelegeți perfect, că nu vă certați niciodată, nu vă trageți de păr una pe alta. Nu, niciodată. Nu vă rupeți hainele după voi niciodată. Nu! Dar Nu! vedeți că dacă mințiți, Așa. noi simțim, avem aparatul de minciună aici și vă dăm numai nuuri. Deci, vă certați între voi? Nu! Desigur că nu, doar ți-am zis că suntem în grup. Ce drăguță e, mă. Mama, Băi, Bobo. mama. Ne mai certam uneori. Ne-am certat, dar ne-am certat numai ieri. Ieri a fost prima dată când ne-am certat și ultima. Altă ieri. Alaltă ieri, mă rog. De ce? Pentru că una zicea că e mai tare decât cealaltă, una zicea că e șefa, una zicea că bla bla bla. Dar și azi nu v-ați Și certat astăzi? deloc? Deloc, deloc? Nu. Deloc. Mă, Pentru că sigur. azi e ziua în care este concursul și nu vrem să nu mai fim un grup. Și ia spuneți, fetelor, unde vă vedeți peste 10 ani? Pe scenă la Anton. Băi, deci știu, mă, ele știu ce vor. Ele știu ce vor, mă. Pe scenă la Antol! Da. Auziți? Vă întreb altceva, fetelor. Unde ne vedeți pe noi peste 10 ani? La România au talent la televizor sau pe telefon sau pe tabletă, fiecare ce are. La televizor mai mult. La televizor, da? Peste Da. 10 ani, atenție! 10 ani. Voi știți câți ani are Andy Moisescu? Nu. Dacă mai adăugați 10, face suma, ce, duplu din ce adunați voi. Deci din 3 cifre. Deci peste 10 ani, unde îl vedeți pe Andy? La? Băi, băiatule, deci Băi, Carmen, nu se poate așa. Oh my God! Doamne. Deci, Bobo, în 10 ani ce au zis? Iei liftul, mamă. La parter, sub scenă. Underground! La subsol. Cea mai mare scenă. Vai, ce mișto. Unul dintre cei mai buni din lume. Este peste puterile mele de imaginație. Eu sunt cel mai tânăr campion național din toate timpurile. Să profităm cât e în viața, Andy? Cum vreți. Acum e momentul. După părerea mea, ele sunt definiția spectacolului în sezonul ăsta, al 16-lea. De când stătea copilul ăsta în valiză? Extraordinar! Mulțumim mult. Hai să vedem ce părere are Andra. Ce să mai... Ardelencele mele sunt foarte mândră de voi. Ați cântat super, v-ați pregătit cu costume, cu tot ce ați Mulțumim, povestit. mulțumim, Adevărate mulțumim. artiste. Succes în tot ce faceți. E minunat. Mulțumim. Carmen, tu ce zici? Ce să zic, măi, că eu mai am puțin șicat cu scaun cu tot. Mai sunteți absolut adorabile. Sunteți frumoase, sunteți talentate, sunteți deștepte, sunteți cool. Sunteți extra... Mulțumim din tot sufletul. Nu mai Mulțumim. pot, vă mănânc, vă iau pe toate acasă la mine. Veniți? Gata, plecăm Și împreună. acum să auzim ce părere are Andy. Să profităm cât e în viața, Andy. Doamne. Zile ceva acum cât te pot auzi. Băi, ce să mai, sunt absolut de senzație fetele. Deci, după părerea mea, ele sunt definiția spectacolului în sezonul ăsta, al 16-lea. Aș vrea să le văd, să le revăd și să le tot revăd aici de emisiune. Andra, Cu toată sinceritatea, răspunsul meu este da. Mulțumim! Carmen,
Răspunsul meu este da și vă iau și la mine acasă după aia. Mulțumim! Andy? Și răspunsul meu este tot da! Mulțumim! Păi e de ajuns, 3 de da... Nu? Cum vreți. Aveți 4 de da și mergeți mai departe în etapa următoare. Bravo! Spectacol total. Aici începe. Aici începe. La revedere! Vă pupăm! Te-abia aștept! Vă iubim!